Salutare lume, eu sunt Alex și astăzi am decis să fac un episod de Minecraft. Acesta este primul episod din prima mea serie de Minecraft. Da? E lumea lui Alex. Nu permite că după aceea știi ce spuneți, nu știu ce. Așa. Creează lumea, așteptă să se încarce lumea, să se construiască terenul. Până atunci vreau să vă spun că videourile mele, fiecare episod o să dureze în jur de 15-20 de minute. Așteptăm să se genereze lumea, ca să nu fiu cu lag de la început. Da? Sper că nu se aude prea tare mouse-ul sau muzica prea tare. Așa, dă un pic mai încet muzica. Nu înțeleg de ce se vede așa, dar în fine. Spargem chestul. Meniul l-am setat în română și jocul la fel, deoarece, nu știu, unii spun că e mai fain scrisul în română, mie îmi place în engleză, mie îmi place mai mult în română, nu neapărat că nu știu engleză sau chestii de astea. Deci, opa. Ia, acum spun de noroc. Spun de noroc și ce s-a întâmplat. Avem fier pentru un turnăcop sau pentru o lopată și o sabie. Luăm tot coalul ce le prindem, avem nevoie pentru început de foarte mult coal sau cărbune, cum vreți voi. Bine, ce să-mi spun, alții știu de coal, alții știu de cărbune, fiecare cum știe în felul lui. Eu m-am obișnuit, sincer, și în română și în engleză. N-am nimic împotrivă cu cei ce au Minecraft în engleză, nici cei ce au Minecraft-ul română. L-a dus apa. Vai, mă distrez. Hai mai un pic să avem mai mult fier. Vai, cum spun de noroc. Așa, du-te, dracu. Hai că luăm fierul ăsta. Avem momentan 7 bine. Scuzați lagul. Uai, doamne. Scuzați lagul. Nu mă gândeam că o să am lag. Cât am? Of. Serios. Deci mor. Urăsc ce mai mult proștii ăștia și mor. Cred că de primul episod mor, ce dracu. Da, mor. Atât. Vai. Atât. Sper nu mai găsesc. Nu. Vai. Trebuie să ies din peștera asta. Numai să iau prima dată fierul ăsta. Că toți sunt până aici. Nu mai am săgeata, că n-am nevoie până la urmă de săgeată. Să ies astăzi de... Nu! Serios? Mă grăbesc. Of. Așa. Deci, mă duc pe aici.
apoi eu pe aici și pe aici. Da. În fine, normal nu am venit pe aici, dar na. Sau am venit pe aici? Nu. Că am lăsat. Ba, cred că am venit pe aici dacă... exact. Exact. N-avem nevoie de lumină. Așa. Eu zic că... Nu știu. Că de început am făcut destul de bine, numai... Nu știu, ar trebui să-mi găsesc... Bine, serios. Ar trebui să-mi găsesc un loc. What? Bine. Deci... Cam atât am avut de minat. Cu primul episod am început cu minatul, sper că nu v-am plictisit cât timp am minat. Eu zic că nu. Voi spuneți ce vreți. Nu mă supăr dacă mă contraziceți, dar să fie ceva constructiv, care să mă ajute pe mine. Că nu știu el tot din Minecraft, să spun așa. Că nu din nou. De data asta m-am mișcat mai bine. Vine și creeper-ul. Vine și creeper-ul. Și am început bine, cred. Două bucăți. Și cam atât. Dar nu știu ce cu umbrele astea. Opa. Zombiul dracu. Ar îmi dai carne trezită. Parcă am știut. Avem 60 de ouă, de bucăți de cărbune. Foarte, foarte bine. 13 bucăți de... Hai să ies afară. 13 bucăți. Dar am nevoie de mâncare. Porcii ăștia nu înțeleg că eu am nevoie de mâncare. Cum să înțeleagă porcii? N-au cum. Cum? Nu se poate. Mănânc. Bine. Știu că sunt cam nebun că umblu noaptea pe aici și plin de mob. Dar na. Ce se poate întâmpla? Și dacă mor. Dar ridică-te. Oh, da. Un creeper bubuie pe aici ca... Doamne. Cred că nu-i normal. Mama mia. Nu, te rog, nu l-am damage. Atât. Dar pușcă ceva tot. Pușcă. Mai vine unul. Hai că poate îmi dă cască. Da. Mi-a dat. Cască. Multă cască mi-a dat. Hai, că am văzut ceva. 3 creeperi, unul lângă altul. Și mor. Mi-a dat niște nisip, am crezut că mi-a dat. What? Fuck. Dar mor. Nu. Îmi bag piciorul. Hai, astăzi. Mă duc într-un loc. Ia. Vai! Mor, cum trec de noaptea asta? Da. Știi ceva? Îmi pare rău, prieten, dacă am început așa de la început. Da. Îmi pare rău, dar au dispărut toți. Nu de altă, dar până îmi găsesc casa, până nu știu ce, pana mea, n-are rost așa. Că vreau să încheie episodul, să fie dimineață și să-mi și găsesc casă, găsesc. Română asta, Doamne.
Mai au câteva bucăți de carne și eu zic că e cam destul la momentan, că o prăjim și cam 3 bulinuțe de alea. 6 bucăți, și mai avem acolo încă vreo 4. Eu zic că pe câmpia asta, dar nu-mi place, că nu știu ce e încolo. Serios? I don't like. I doesn't like. Asta e. Dacă am ajuns până aici să fim așa la început, direct cu apă. Unde-i mâncarea? Unde-i mâncarea? Unde-i porcul, mai bine spusă? Avem 13 bucăți destul. Momentan. Nu mai vreau să mor nimic. Da, și mă turn copul. Nu. What? De ce nu s-a generat lumea? Mapa. Sugar. Trebuie să ia. Am nevoie de sugar. Am 10 bucăți. Destul. Da. Ce e acolo? Eu zic că nu e nimic. Deci mergem înapoi, suntem pe pașnic și deja e dimineață și eu tot nu m-am găsit locul pentru casă. Da. Eu zic că facem o casă provizorie și după aia ne căutăm locul. Aici sus, cred că e perfect dacă ne facem. Nu, uite aici. Și facem noi după aceea ceva fain. Știu. Pământul nu se sparge cu pumnul sau palmă sau cu gel sau cu sabia. Așa mi-e lene să fac chestiile astea două. O lene extrem. Da, și atât. Acum o să ne fie mult mai ușor. Trebuie să nivelăm partea asta măcar cât de cât puțin. Că după aceea nu o să mai avem stres. Mai puțin facem o casă așa, o mini casă. După aceea mai vedem ce facem în episodul cu numărul 2. M-am gândit deja la un nume pentru episodul 1. În timp ce am vorbit cu voi. Da. Avem 5 lingouri, până mai 8 să se prăjească și gata. Deci facem o mini casă pe aici. Cam de aici ar fi. Cam atât ar fi destul. Lăsăm un pic de loc. Să nu zici că nu o să avem destul lemn pentru casă și să o acoperim. Mai am un stec de dirt, dar arată cam nașpa cu dirt. Da. Arată cam nașpa, dar decât să mă omoară, adică mi-s pe pașnic. Nu înțeleg ce m-ar omorâ. Nu-mi place așa. Cam mare, dar na. Așa. Trebuie să fie o casă, nu? Așa.
cam atât ar fi destul. Mai facem acoperișul și e cam destul. Nici așa nu o să mă ajungă. Facem cu ce avem. Putem să spargem după aia. Da. Deci, dragi prieteni, până aici a fost. Eu sunt Alex și voi reveni cu episodul cu numărul 2. Pa, pa!